Hai să lansăm. Hai să lansăm. Nu poți, mă. Auzi, Tudore, hai să încercăm. Dacă ai de unii prinde cu la remort, ai de unii prinde acolo să aduc Nu că eu dacă... scoara aceea lui Metran de la cap? Păi am scoară, eu. Să aduc un gala și aceea o argăți. Să-mi fundă și intră formă în nisip. Împărăm bani acolo, mă. Ha? Intră în nisip. Să-mi fundă în nisip. Dacă eu răspund asta să mă aduc până ca să mă urc pe dealul ăsta aici. Da, auzi, Tudore, dacă eu și vaștele, soția așa, mai hăisa mai pe mal cu o roată. Puțin. Acolo dacă o ridici sus aici... Nu sus de tot, uite un țipișorul. Păi da, dar pe urmă ce fac aici? A, dacă o urc sus, pe asta. Aici trebuie să o urc sus, aici. Malul ăsta trebuia... Eu știu dacă o putem muta acolo. A pus prea mult, mă. Era mai puțin. O să lăsăm. Aici ar trebui ca să dacă voi ați sprijă... Să o faci așa. Dacă o aduc până aici, aici ar trebui ca să până prinde roțile din față, trebuie să prindă pământ. Sora mea. Hai că te ajut eu. Nu mă spingi. Oh, this is gonna be good. Very good. Hai, pleacă de aici. Păi dar eu trebuie să fug de aici. De la pe? Dă-te de acolo. Nu. Vacile nu poate să facă, rupe para de acolo. Intră toată roata până jos. Trebuie să iau nisipul de aici. Pe aici? Nu. Nu mă trebuie, vă aduc o lopată și iau pietriciul, îl dau încolo. Că îmi trebuie aici, mă, să nu mai fie aici până cu alea. Atât, o lopată îmi trebuie. Și jumătate de oră îl dau de aici. Hai că-i 3. O să-i zic lui primar să vină să-și filea, că aici degeaba, nimeni nu poate să intre, nu poate să iasă. Hai, nu, de intrat a intrat. Știam de la Craița, de la Lucica. Decât asta, uite asta. Trebuie luată de aici ca să mă urc pe dealul ăsta. Atât ar trebui. Uite, să-mi fundă. Trebuie să o iau de aici, să o dau ca să fie tare, pământ. Și urc încoace, pe aici. Ce? Te-am zis eu că trebuia mai... Am avut treabă, eu am vrut să fac treaba asta. Dar am fost cu toate trezile. Trebuia să lăsăm fișcă.
Pentru 3, 4 Nu că sparg farurile alea, să-mi face, cum e, rubara. Că intră toată până în, dacă forțez. Mă duc să-i spun lui mama să nu mai Să aducă nu mă vaci. aducă, mă, o lopată îmi trebuie. O faci nu faci eu, nu faci eu. Rup mașina, mă, păi ce eu, rup mașina cu pentru... O lopată să iau piețeșul de aici, să-l dau la loc. Să-l dau acolo, așa, în partea aia. Uite, vezi că e stare. Aici, păi acolo, păi mașina până acolo vine. Ca să nu pot să urc de-al ăsta. Ăla urc. Deci, uite așa, să iau totul, să dau în col. O lopată mă trebuie dacă... Dacă o lopată îmi trebuie, bă, ce dracu, nu trebuie nimic altceva, o lopată. Nu trebuie să faci, bă, dracu. Păi, mă enervesc, că n-am mașină, că-am zis că aici nu mai e calc, dar m-am călcat pe Da, suflet. de ce nu ai lăsat-o sus? Pune mă, Monica, să las mașina sus. Cât stăteam? 4 ore? Păi, alea 4 ore. Murei. Uite, mă, că asta trebuie să... Uite, mă, exact cât, până aici, ca să mă ridic aici. Toată, uite așa, da, uite așa. Uite. Hai să încercăm, dar Ia uite acolo și dă în partea aia. Nu așa. Așa ușor. Până am ajuns acolo. Învățai de ce trebuie să ai de nimic de acolo. Ia să-l țin de întâi. Nu pot nici jocul ăsta. Nici jocul ăsta poate rămâne. Nu m-am auzit nimic de atât. Uite asta. Roata pe aici. Asta e roata. Toată asta, dar uite ce e. Tot mai au, vom părâi. Vom părâi. O margine. Mai. Zona asta. Mă gândesc că s-a pus aici. Mă dai de tot. Aici trebuie. Aici la Florin. Mai luăm de aici, nu? Mai de aici, nici mai luăm. Da, aici să nu știi. Aici au să nu aici e groapă cu știi. Nu, acolo nu mai. Eu încerc ca să o ridic aici. N-am nicio sapă de rotativă. Nu, mai dă o leacă de cod, dacă tot așa mai dă. Aici mai. Malul ăsta mai. Ca să-i vin în coașă. Statul mereu acolo. De aici, da, să vin în o leacă. Să iau un coaș. Da, da, da. Și acolo bagi o tehnică. Mai tine. Ba, cred că da. Ce crezi că acolo? Aici o să... Păi așa, dacă prinzi pe colo, te lasă cod, dacă poți să Așa am încercat și data trecută și mi-a alunecat pe piatră în coașă. Uite acolo.